Salutare prieteni, long time no see, I guess. Știu că a trecut destul de mult timp de la ultimul meu videoclip pe care l-am postat pe YouTube. Cred că 4 luni dacă nu mă înșel, dar vă asigur că am avut un motiv întemeiat pentru care nu am reușit efectiv să filmez, să editez și să postez alte videoclipuri, deoarece pentru cei care nu mă cunosc, eu sunt Andreea, am 23 de ani și în prezent sunt masterandă în ultimul an la Facultatea de Litere a Universității din București. Așadar, în prezent sunt super prinsă cu elaborarea lucrării de dizertație, care evident îmi ocupă foarte mult timp, dar mi-am spus să încerc și să fac un videoclip despre rutina unui student care se pregătește practic să susțină o lucrare academică. Ok, astăzi trebuie să fim productivi pentru că altfel nu vom reuși să terminăm toate lucrurile pe care ni le-am propus pentru această săptămână. Așadar, pentru ziua de astăzi mi-am propus să termin de scris câteva concepte pe care mi le-am ales pentru primul capitol al lucrării de dizertație. Apoi aș mai avea câteva pagini de tradus dintr-o lucrare, pentru că eu în același timp particip la un concurs de traducere și pe lângă asta cred că o curățenie generală ar fi binevenită. Așadar, să începem. Ok, deci este ora 1:52 și oficial ne vom apuca de treabă. Hei, revin cu un mic update la ceea ce făceam în decursul zilei de astăzi. Știu că am luat o pauză undeva pe la ora 4, ei bine, acum este ora 5:15 aproximativ. Cât timp am luat o pauză, mi-am făcut un ceai, m-am relaxat și în același timp mi-am spus de ce să nu mă apuc și de curățenie, așa că am făcut niște curățenie în apartament și urmează să ne întoarcem înapoi la lucru. Ok, deci este aproape ora 12 și m-am apucat de treabă, chiar dacă mă uit afară și văd, Doamne, cât de însorit e și cât de frumos este. Totuși trebuie să terminăm ce avem de făcut pentru că avem un deadline până la sfârșitul săptămânii, așa că trebuie să băgăm mare. Astăzi, de la ora 6 până la ora 8, am un curs și apoi, probabil, mai pe seară voi merge și la o mică sesiune de shopping pentru că am pregătit o super mega surpriză pentru acest weekend. Efectiv, mi-am spus, nu mai vreau să stau în casă și să scriu pentru lucrarea de dizertație non-stop. Așadar, am făcut niște mici modificări și am câteva planuri pentru acest weekend. Dar mai întâi, munca. Din punctul
meu de vedere, cred că au fost 5 ore destul de productive. Bineînțeles că nu am scris timp de 5 ore, cred că aș fi nebunii dacă aș fi făcut asta tot timpul. Ce urmează să fac în continuare? Pentru că, indiferent că am stat 5 ore în fața laptopului, asta nu înseamnă că am terminat practic tot ce aveam de făcut. Ce credeți? Nu. Deci, de la ora 5 până la ora 6 voi petrece timpul făcând un research pentru alte câteva concepte pe care vreau să le adaug primului capitol din lucrarea de dizertație. Apoi voi avea un curs de la 6 la 8 și încercăm să avem energie până la sfârșitul zilei pentru că altfel nebunim. Vreau să mărturisesc că unele reprezentări, unele povești din spatele reprezentărilor erau foarte interesante, dar m-am gândit oare de ce a văzut artistul să exprime așa și nu altfel, văd ei să exprime arta modernă. Salut dragilor, astăzi e 5 martie și vom face câteva cumpărături pentru călătoria din acest weekend, așadar haideți cu mine la cumpărături. Salut! Am terminat sesiunea de shopping, acum vom merge foarte repede acasă. O să mai pregătesc puțin din bagaje pentru weekendul acesta, apoi ne punem la laptop pentru că mai avem ceva de scris și apoi de trimis, primul capitol din lucrarea de dizertație pentru că avem deadline până sâmbătă și apoi vom avea un curs de la ora 4 la 6 în care învățăm despre literatura și cultura arabă. E un curs foarte interesant și apoi ne vom pregăti ușor pentru weekendul care se apropie. Salut! E duminică, noi abia ne-am trezit, o să mâncăm acum ceva și apoi o să ne pregătim ca să mergem pe pârtia de schi. Salutare oameni frumoși, revin cu un mic update despre călătoria noastră la munte din weekend. Ei bine, ieri ne-am întors la București. Per total a fost o călătorie foarte frumoasă pentru că vremea a ținut cu noi, a fost însorit, am reușit să schiem. Pârtia nu a fost așa de aglomerată, cel puțin nu la fel de aglomerată precum alte pârtii de schi. Iar per total a fost o experiență plăcută, am reușit să ne relaxăm și acum suntem din nou acasă. Ok, ce urmează să fac astăzi, pentru că totuși e o nouă săptămână și trebuie să ne menținem productivi. Ce urmează să fac astăzi? Voi da o fugă până la Facultatea de Jurnalism și Științele Comunicării pentru a-mi ridica diploma de modul psihopedagogic, deoarece am absolvit acest modul în timpul
celor 3 ani de studii de licență. Apoi mai departe vom continua diferite mici proiecte tot legate de facultate. Trebuie să termin și o traducere la care lucrez. Apoi mai departe, bineînțeles că mă voi ocupa de cursuri. Am câteva materiale de citit pentru cursul de joi și vom vedea cum va decurge ziua de astăzi. Hei, salut din nou! Ei bine, pot spune că misiunea a fost un succes, deoarece mi-am luat diploma de modul psihopedagogic în primire, așadar pot spune că nu am făcut un drum degeaba și voi continua să termin ceea ce mi-am propus pentru ziua de astăzi, urmând să revin cu mai multe update-uri despre felul în care decurge săptămâna mea. Ei bine, cam așa a arătat clipul din această săptămână, timp în care am avut cursuri, proiecte de terminat, dar ne-am și distrat în același timp. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să-i dați un like, puteți să vă abonați pentru a fi la curent cu cele mai noi videoclipuri pe care le postez, iar până data viitoare aveți grijă de voi și fiți productivi. Pa!